Fără emoții, victoria FCSB-ului. Olaru marchează de 2 ori, devine golgheterul campionatului. Coman o face în repriza a doua. FCSB se desprinde în frunte, se duce la 8 puncte de CFR Cluj și de Universitatea Craiova, la 9 puncte în momentul de față de Rapid. Așa arată clasamentul. Hermannstadt însă astăzi nu a părut a fi ajuns la Arena Națională. Ne întrebăm ce s-a întâmplat de etapa trecută. Ok, clar, Baba Al-Hassan și Paraschiv au lipsit, dar ce s-a întâmplat de etapa trecută când bate pe Universitatea Craiova până astăzi? Unde a fost echipa asta? Cum a putut să joace atât de slab în fața FCSB-ului, o echipă pe care altă dată o chinuia? Basara Panduru, Cristi Pulhac, vă salut! Mă bucur că suntem împreună. Prea bună FCSB, prea slabă Hermannstadt. Cum vă explicați până la urmă diferența asta uriașă între ce arată etapa trecută Hermannstadtul și ce arată astăzi? Până la urmă FCSB a jucat bine și la Cluj cu CFR-ul. Adică la FCSB, să spunem, a fost constantă, dar șochează diferența între Hermannstadtul de acum o săptămână și Hermannstadtul de astăzi. Prea și prea, cred că bună FCSB-ul și prea slabă Hermannstadtul. Da. Adică nu mă așteptam să văd așa un Hermannstadt care practic a jucat ce i-a convenit FCSB-ului. Să plece cu minge de la portar, să greșească pe acolo la 20-30 de metri, să nu joace mai nimic, să nu lege două pase. Nu mă așteptam la asemenea joc. E clar că și FCSB-ul are merite, goluri frumoase marcate de Olaru, primul foarte frumos. La scurt, nu știu dacă Căbuz putea să facă ceva sau nu, dar dacă nu faci la scurt, dacă ți-o trăgea la lung, n-aveai cum să o aperi niciodată. La fel și golul 2, întârzie, o are pe dreptul, întârzie și o pune pe stângul. Până la urmă nu se duce foarte tare mingea, dar nu știu la postul scurt ăsta cum e golul ăsta, dar întârzie, după care cu stângul ăla bagă mingea în poartă. Practic FCSB-ul a făcut ce a vrut în seara asta. Povestește-ne un pic așa cum a fost partida de azi. Da, un meci pe care l-am controlat. Am început din primul minut să jucăm un fotbal plăcut. Am reușit să-i blocăm. Am pus în practică ce am pregătit. Știam că sunt foarte buni între linii, acceptă jocul acesta, joacă un fotbal plăcut. Așa că i-am blocat foarte bine. În schimb, despre noi am reușit să dăm gol în prima repriză și ne-am făcut un joc mai ușor. Ai marcat, ai ajuns la 6 goluri, dar ce faci cu Darius, că s-a dus la 10 deja? Să se ducă, Doamne ajută, tot mai sus. Suntem bucuroși pentru el. Este un jucător care ajută foarte mult echipa, nu doar din punct de vedere fotbalistic. Ce pot să spun? Ne bucurăm de el și sperăm să o țină tot așa. Spune-mi la faza aceea, când a dictat Chivulete penalti, cum a fost faza? Că a dictat penalti, a vrut să dea în afara careului, până la urmă Da, și eu am crezut că este lovitură liberă. Mi-am făcut preluarea, am simțit un contact în spate, nu am simțit un contact umăr la umăr, cred că m-a lovit din spate, încă n-am văzut reluările, dar este foarte puțin important. Ce este bine este că s-a terminat cu o victorie și aveam nevoie de 3 puncte, cum am declarat și la Cluj. Mai avem un meci în care trebuie tot așa să câștigăm fără drept de apel. Săptămâna asta, mă rog, cele 6 zile dintre meciul de la Cluj și acum, cum au fost pentru tine? De câte ori ai revăzut faza aceea cu golul anulat de la Cluj? Cred că o dată, n-am stat să... A trecut, asta este... Nu stau să mă încarc cu ceva negativ. Am văzut după meciul acela, ți-am spus, am văzut doar o singură dată sau de 2 ori. În rest m-am focusat pe acest meci pentru că știam că va fi un meci foarte greu. Dar este bine că ni l-am făcut ușor. Mai avem un meci din acest an în care trebuie să mergem la fel de motivați cum am jucat aici, așa trebuie să jucăm și în deplasare. Mulțumim mult! Mulțumesc! A plăcut Băluță că vine la declarații. Vi se pare, Băluță, după începutul ăla cu accidentări și cu tot felul de probleme, vi se pare că începe ușor să devină un jucător important pentru FCSB, jucătorul pe care sperau să fie? Nu știu ce o să facă, dar îmi dă impresia că dacă este lăsat să joace meci de meci, s-ar putea să producă și să fie bun pentru echipă. Bun, îl ascultăm. Concludentă,
Bănuiesc că aveați nevoie după ultimele rezultate din campionat și din cupă. Povestește-ne cum a fost meciul și dacă a fost mai ușor pe teren decât o arată scorul. Bună seara! Da, e o gură mare de aer pentru noi. Sunt 3 puncte foarte importante. Cred că am fost foarte uniți astăzi, disciplinați tactic în primul rând și compacți din primul minut până în ultimul și cred că asta a făcut diferența. Nu le-am dat spații, am făcut presiune așa cum am discutat de la început, pentru că Hermannstadt e o echipă care joacă fotbal, cărora le place să paseze și mă bucur din suflet că am reușit să câștigăm azi. Ai fost implicat în 2 dintre cele 3 goluri, ai ratat și tu. Ești prezent mai mult cu asisturile, nu? Bănuiesc că nu te deranjează. Da, sunt dezamăgit că nu marchez mai mult, toate la timpul lor. Mă bucur că reușesc totuși să aduc un plus echipei și cred că e mai importantă victoria decât un gol înscris de mine. Cu siguranță că o să mă antrenez mai mult, o să mă antrenez mai bine, o să exersez mai mult și în fața porții. Cred că uneori e vorba și de concentrare și o să încerc să fiu mai concentrat pe viitor. Îl scoateți pe Olaru, goalgetter, are deja 10 goluri până acum în 20 de etape. Da, suntem cu toții uniți. Cred că atunci când jucăm ca o echipă reușim să câștigăm, reușim să facem jocuri bune. Și asta se vede, mă bucur pentru Oli, mă bucur pentru Comi, pentru toată lumea care e alături de noi și la bine și la greu și le mulțumesc pe această cale și suporterilor care au fost alături de noi în seara asta și care ne susțin indiferent. Alex, pe tine când te-a întrebat ultima oară cineva dacă te mai gândești la echipa națională? Pentru că ușor evoluțiile tale îți dau dreptul, nu să speri la o convocare la turneul final. Siguranță. Ai fost în preliminarii, ok, dar nu de mult erai în... Mulțumesc că mi-ați adresat această întrebare. Cu siguranță mă gândesc. Cred că ăsta e cel mai mare vis al meu și cred că al fiecărui fotbalist. Mă gândesc tot timpul. Eu zic că mai este un drum lung până acolo. E important să am continuitate, să muncesc, să dau un randament bun aici la echipă și la anul să ne bucurăm de pe același loc. Până mâine sunt 8 puncte față de locul 2. Ce aștepți de la Șep și cu CFR? Sincer, nu mă preocupă ce o să facă ei. Cred că noi suntem la mâna noastră. Trebuie să ne îmbunătățim, pentru că mai avem multe lucruri de pus la punct. Trebuie să rămânem modești și să mergem în continuare încrezători, pentru că mai sunt multe meciuri până la final. Mulțumim frumos! Și eu vă mulțumesc. Seară bună! Ciao! L-am auzit pe Băluță, bucuros pentru Comi. Oli? Oli? L-am auzit pe Băli. Pe Băli. Dacă mergem așa, Oli, Comi, Băli, toți. Da. Dar chiar de Oli trebuie să discutăm. Da, n-am auzit niciodată Oli, dar... De Olaru trebuie discutat. Oli, de da. Olaru trebuie discutat, domnilor, că face un campionat excepțional. Este... v-ați fi imaginat vreodată serios în 20 de meciuri 10 goluri ale lui Olaru și cum, de unde până unde transformarea asta după sezonul trecut cu un gol? Adică acum 2 sezoane, dacă acum 2 sezoane ai fi zis că o să facă sezonul trecut cu 10 goluri, poate că ți-ai fi imaginat, cred că a avut 5-7 goluri. 6 înainte, 6 după aia, 1 ai și fi acum că e logic 10. 10. Dar